În timp ce lumea vorbește despre pace, adevărul este că jocurile de putere abia acum încep. Negocierile din Orientul Mijlociu se blochează exact când ar trebui să avanseze, iar în Europa, alegerile din Ungaria pot schimba direcția întregului continent. Coincidență sau doar începutul unei repoziționări globale? În acest material analizăm dincolo de titlurile din mass media și încercăm să înțelegem direcția reală a evenimentelor globale. Ce se întâmplă cu tratativele de pace din Orientul Mijlociu și de ce par atât de contradictorii? Este pacea aproape sau asistăm doar la o strategie de amânare? În același timp, alegerile din Ungaria devin un punct cheie pentru viitorul întregii Europe. Vorbim despre o simplă competiție politică sau despre o schimbare de direcție la nivel continental? Privim aceste evenimente astăzi și prin filtrul numerologic al zilei de 13 aprilie 2026, o zi de vibrație 18-9, dar și prin simboluri și mesaje intuitive pentru a descifra ce nu ni se spune direct. Este doar o analiză de context bazată pe informații publice și interpretare astronumerologică energetică personală. Dacă simți că realitatea are mai multe straturi decât cele prezentate la știri, acest video clar este pentru tine. Precizez, nu sunt, din punct de vedere politic, nici de o parte, nici de alta. Ca fost cadru medical și om care a trecut printr-o facultate de drept și a avut contact cu ceea ce numim noi justiție umană, cred în drepturile oamenilor, cred în dreptul la sănătate, dreptul la viață pașnică, dreptul la decență, la compasiune, indiferent de sex, religie, rasă. Bună, bună, dragii și dragile mele! Trăim un moment în care lucrurile nu mai pot fi citite la suprafață. Nu mai este suficient timp să urmărim toate știrile care par contradictorii și ne putem da seama că realitatea în acest moment nu mai este liniară. Este pur și simplu fragmentată, este negociată și uneori este ascunsă în spatele unor declarații foarte atent construite. De aceea astăzi nu vorbim doar despre evenimente, vorbim despre direcții. Dacă ai simțit în ultimele zile că informațiile se bat cap în cap, nu este o întâmplare. Pe de o parte se vorbește despre pace, pe de altă parte tensiunile nu par să scadă. Pe de altă parte apar negocieri, de cealaltă parte apar semnale că nimeni nu este pregătit să cedeze cu adevărat. Această contradicție nu este haos, este semn că suntem într-un punct de tranziție. Un punct în care vechile structuri nu mai funcționează, dar noile reguli nu au fost încă stabilite. Care ar fi logica din spatele acestor negocieri în care toată lumea pare că de fapt nu dorește o finalizare? În aceste momente, negocierile nu mai sunt doar despre ceea ce se vede, nu sunt doar despre acorduri, documente sau declarații oficiale, ci pur și simplu sunt despre poziționare, despre influență, despre cine câștigă timp și cine pierde teren și, poate cel mai important, despre cine își permite să spună adevărul și cine este obligat să-l amâne. Există momente în care realitatea accelerează, dar nu în mod vizibil. Lucrurile nu explodează brusc, ci se reconfigurează în liniște. Deciziile nu se anunță imediat, ci se pregătesc în spatele ușilor închise. Iar ceea ce pare stagnare este uneori, de fapt, acumulare. În timp ce atenția este îndreptată spre zonele de conflict, și Europa trece prin propriul moment de redefinire. Nu este la fel de zgomotos, dar este la fel de important. Pentru că direcția unei țări nu mai este doar o decizie internă, ci o piesă într-un puzzle mult mai mare. Și aici apare întrebarea reală. Nu ce se întâmplă acum, ci încotro se îndreaptă lucrurile.
Pentru că dacă urmărești doar evenimentele, așa cum sunt prezentate la știri, vezi fragmentare și șoc și groază, cum spun românii. Dar dacă urmărești direcția, începi să vezi tiparul. Iar tiparul arată așa. Se evită deciziile finale, se amână concluziile, se testează limite. Este ca un joc în care nimeni nu vrea să fie primul care face pasul decisiv, dar toți se pregătesc pentru momentul în care nu va mai exista cale de întoarcere. Energetic, acest tip de moment nu este despre începuturi. Totuși e o zi de vibrație nouă care vine după o zi de vibrație 8. Toate negocierile care au loc într-o zi de 8 sunt, să spunem, sortite oarecum eșecului, fiindcă negocierea de pe poziții de putere și forță nu este de natură să aducă o pace durabilă, doar o amânare în care forțele beligerante să-și refacă stocurile, forțele. Din punctul meu de vedere, ideal pentru negociere ar fi zile de tip 3-6, iar semnarea acordurilor finale într-o zi cu energie 22-4 pentru construcții și situații durabile. Dar este doar părerea mea. Este energetic un moment despre închideri, despre adevăruri care ies la suprafață, lucruri care nu mai pot fi ascunse și exact asta vedem, nu o rezolvare, ci o dezvăluire progresivă. Interesant este că același tipar apare și la nivel personal. Relațiile trec prin teste, ca și alianțele, cum ar fi NATO și altele. Adevărurile ies la suprafață, lucrurile nespuse devin imposibil de ignorat. Ca și la nivel global, nu mai funcționează compromisurile de suprafață. Totul cere autenticitate. Suntem, de fapt, într-un punct de inflexiune, nu încă la final, nici măcar încă la început, ci exact în acel spațiu în care totul se decide, dar nimic nu este încă anunțat oficial. Dacă vă amintiți, în ultimele 2 luni tot am vorbit de acel moment zero, the void, da, de reset. Și încă se vorbește. Ei bine, o perioadă de reset nu are doar o singură zi, o singură secundă, o singură clipă. Anul 2026 este startul unui reset global care ne poate duce într-o direcție bună, într-o direcție mai puțin bună. Totul depinde de bunătatea și de bunele intenții ale oamenilor acestei planete până la urmă. Dacă ei vor înțelege să lase jocurile de putere și să fie mai buni, mai frumoși, mai luminoși, sau pur și simplu să aplice, cum fac unii lideri acum, după noi potopul. Cam așa. Să sperăm că se va alege prima variantă și iubirea de oameni, iubirea pentru Mama Gaia, pentru tot ce ne înconjoară, să învingă. Dacă ar fi să simplificăm totul într-o singură idee, ar suna cam așa. Nu asistăm la o rezolvare, asistăm doar la o repoziționare. Iar diferența dintre cele două aspecte, rezolvare versus repoziționare, va defini următoarea perioadă. Să nu uităm ce se întâmplă în Orientul Mijlociu, este un conflict mai mult sau mai puțin mocnit, care ținea de peste 2000 de ani. Nu ne putem da filme, da, să visăm că se va rezolva totul peste noapte, este până la un punct problema lor. Nu suntem noi arbitrii aici. Din punct de vedere astrologic, mai mulți astrologi de renume și numerologi au prevăzut că undeva este o șansă conflictul să se stingă pașnic și să se facă o pace durabilă undeva spre 2035, dar mai este până atunci. Momentan, în funcție de deciziile care se iau, vom sfârși acest an cu bine. Eu sunt optimistă până la capăt. Așa cum am mai spus, adevărul nu apare întotdeauna dintr-o dată.
Vine în etape uneori, în semnale, în tensiuni care cresc până nu mai pot fi ignorate. Nimeni de pe planetă n-ar fi băgat de seamă ce se întâmplă în Orientul Mijlociu, în Uniunea Europeană, raportate la alegerile din România, din Ungaria și din alte state, până la punctul când totul nu mai poate fi acoperit, gunoiul nu se mai poate băga sub preș și iese la suprafață. Iar ceea ce vedem acum este exact acest proces de scoatere a mizeriei la suprafață și este momentul în care facem curățenie sau ne îngropăm în gunoi. Întrebarea este acum dacă suntem pregătiți să vedem direcția înainte ca ea să devină evidentă pentru toată lumea. Continuăm cu analiza pe numere de destin, cărțile oracol și runele care ne privesc pe noi, cei mici, care la nivel micro suntem la fel de mult forțați să luăm decizii, la fel cum și liderii mondiali sunt forțați să ia decizii de la nivelul lor, da, cum spunem noi, macro. Energia zilei, 13 aprilie 2026, o zi de vibrație 18-9, arată nouă încheiere, adevăr, eliberare karmică, revelații, 18, energie karmică profundă, adevărul iese la lumină chiar dacă doare. Este o zi de clarificări inevitabile, adevăruri scoase la suprafață, finaluri necesare în relații, situații și tensiuni globale. Este posibil astăzi, așa arată energia zilei, în contextul energetic 18-9, pe plan global, negocieri tensionate, adevăruri ascunse care ies brusc, emoții colective intense, alegerile din Ungaria. Tratativele de pace de la Islamabad, s-a văzut deja la știri, nu este o zi de acord final stabil. Este o zi de dezvăluiri din culise, deja știrile breaking news s-au retras de la masa negocierilor atât SUA cât și Iran. Sunt schimbări de strategie, presiunea emoțională și diplomatică este maximă. Apar informații scurse, da, din surse, schimbări de strategie, unele din părți își schimbă brusc poziția, se discută despre adevăruri incomode. Cum am zis, nu se mai poate ascunde gunoiul sub preș. În traducere energetică, pacea nu se semnează azi, dar se reconfigurează o direcție. În contextul spiritual al Paștelui, da, ne aflăm în a doua zi de Paște, este o zi de lumină după sacrificiu, dar vibrația nouă ne aduce introspecție, curățare emoțională, iertare profundă. Este o zi în care iubirea reală se vede prin adevăr, nu prin aparență. Energia 18-9 în cupluri scoate la suprafață nemulțumiri reprimate, adevăruri nerostite și dezechilibre de putere. Posibile scenarii, confruntări directe, astăzi spun tot ce am ținut în mine, retragere emoțională sau decizii radicale. Plec, rămân, dar în alte condiții. Partea vibrațională înaltă a acestei zile poate fi o vindecare karmică, o închidere de răni vechi, o reconectare autentică între parteneri. Cheia zilei, adevărul spus cu blândețe, nu cu atac, face minuni. Analizăm puțin pe numerele de destin. Destinul 1 este pus în fața unei decizii importante și obligat să renunțe la orgoliu. Destinul 2, prin sensibilitatea sa maximă, există un mare risc să fie supărat profund. Destinul 3, dacă spui un adevăr brusc, poți crea contextul unei comunicări intense. Să sperăm că nu vă și bateți. Destinul 4, tensiuni pentru stabilitatea ta și schimbări majore de plan. Pentru destin 5, o dorință de libertate tot mai mare, care aduce logic o posibilă ruptură.
Destinul 6, testat în cuplu cu altfel și are mare nevoie de echilibru emoțional. Destinul 7, o introspecție profundă, cu risc de retragere. Psihăstria totuși nu este recomandată. Pentru destinul 8, conflicte de control. Cineva nu-i cu minte, nu te ascultă. Lupte de putere. Să sperăm, m-am mai spus și la numărul 3, că nu vă bateți. Destinul 9, încheieri karmice, o eliberare totală. Dacă ești și Capricorn, ai grijă cum îi pui bagajele la ușă. Numerele maestre, revelații intuitive puternice și vezi adevărul din ce în ce mai clar. Dacă nici tu nu-l vezi, noi nici atât. Numărul 22, schimbări majore de direcție, reconstruire. Să fim cu ochii pe domnul Trump. Simt că are totuși ghidare divină și este împiedicat să facă greșeli. Numărul 33 astăzi primește lecții de iubire necondiționată și învață să vindece prin iertare. Oracolele zilei sunt în armonie cu tot ce am spus mai devreme și ne susțin spiritual maxim. Am extras Sirius Sternensendung din cardurile oracol, energii portale, Aktivierungskarten, care ne aduc binecuvântare divină, protecție energetică. Dacă v-ați uitat la filmulețul cu Yeshua și Sofia, alias Maria Magdalena, ați constata că se pare că de acolo au venit aceste spirite evoluate pentru a aduce mai multă bunătate, iubire necondiționată și vindecare pe Mama Gaia. Al doilea card, Your Higher Self, din Quantum Oracle Cards, ne spune să ne ascultăm intuiția pentru că adevărul vine din interiorul nostru. Din Angel Numbers Oracle Deck am extras cardul 3232, expansiune spirituală, care, îi spune și numele, aduce o creștere spirituală accelerată și lecții prin relații. Este totuși a doua zi de Paște, relaționăm, mergem în vizite sau primim vizite și putem evolua cunoscând oameni mai evoluați spiritual ca noi sau aducând noi iluminare celor mai puțin spirituali pe care îi contactăm astăzi. Mesajul combinat al acestor carduri, adevărul pe care îl vezi azi, este ghidare divină. Nimic nu este întâmplător. Runele zilei și ele susțin foarte bine ce am spus mai devreme. Astăzi au ieșit 4. Prima care s-a prezentat, Inguz, ne aduce transformare și un nou început după un final. Kenaz ne rămâne alături, aducând iluminare și adevăr revelat. După cât timp, în sfârșit a ieșit Rightful, da? Care ne arată direcție și schimbare de drum, ce vorbeam mai devreme. Și Bercana, renaștere și vindecare, prin energia feminină. În interpretare, traducere energetică, runele ne arată în ordine un final bazat pe adevăr, care aduce schimbare și schimbarea aduce o renaștere. Pentru conspiraționiștii care tot aduc în discuție sfârșitul lumii, după cum arată lucrurile, s-a amânat, nu de data asta. Trecem la cristalele zilei. Ametistul ne rămâne alături pentru claritate mentală, cuarțul roz pentru vindecare emoțională, turmalina neagră și șungitul ne aduc protecție, iar selenitul ne ajută să ne curățăm energetic pentru a primi ghidare de la sursa divină, fără bruiaje. Talismanele zilei, simbolul infinitului, crucea, simbolul spiralei,
pentru evoluție. Culorile zilei: mov, spiritualitate; alb, purificare; roz, iubire vindecătoare; roșu aprins, pentru a celebra în continuare Paștele și energia renașterii. Frecvențele recomandate astăzi: 741 Hz pentru adevăr și claritate, 963 Hz pentru o conexiune mai bună cu Divinul, 528 Hz pentru vindecare emoțională. Mesajul zilei este clar: nu tot ce se termină este o pierdere. Unele finaluri sunt doar eliberări divine. Sfatul zilei: nu evita adevărul, nu reacționa impulsiv, spune ce simți, dar cu mult calm. Și lasă ce trebuie să plece, să-ți se ducă, să plece odată. Și acum, cu riscul să mă repet, spun din nou că suntem doar într-un punct în care nimeni nu mai poate amâna adevărul la nesfârșit. Nici la nivel personal, nici la nivel global. Deciziile, chiar dacă nu sunt încă anunțate, direcțiile sunt deja în mișcare. Dacă punem totul cap la cap, evenimentele, energia zilei, simbolurile, runele, cardurile, tot ce mai doriți voi, imaginea devine clară. Nu asistăm la o rezolvare imediată, asistăm la o închidere de ciclu. Iar din această închidere o să apară o nouă direcție. Am înțeles că v-a plăcut ce am făcut ieri cu răspunsul la o întrebare și astăzi n-am să mai trag carduri, dar am să deschid cartea răspunsurilor. Vă rog să puneți o întrebare, să vă concentrați, iar eu voi deschide pentru voi cartea și să vedem ce ne răspunde. Răspunsul: don't bet on it. Nu paria pe asta. Orice ar însemna ce ați întrebat, deci nu vă bazați, nu pariați pe asta, nu riscați. Bun. Trecem mai departe. Uneori, cum am zis, cele mai importante schimbări nu sunt cele care se anunță cu surle și trâmbițe, ci acele schimbări care se simt. Iar dacă privești atent, vei observa că nu trăim doar o serie de evenimente, trăim cu toții un moment major de transformare. Și întrebarea rămâne: vei aștepta să ți se confirme direcția sau o vei înțelege înainte ca ea să devină evidentă pentru toată lumea? O zi frumoasă în continuare și să ne revedem și să ne reauzim cu bine mâine. La revedere!